Bine ați revenit la mobilisimo.ro, îl avem, este iPhone 8 și îl scoatem din cutie chiar acum. Avem chiar o variantă generoasă, 256 GB de stocare. Apple iPhone 8 anunțat pe 12 septembrie, a primit deja hands-on de la noi, se precomandă în România, îl găsiți la evomag.ro la 3799 de lei în varianta cu 64 GB de stocare și la 4599 de lei în această variantă cu stocare foarte generoasă. iPhone 8, obiectul tuturor dorințelor pentru cei care vor un telefon mic și foarte performant. Când zic foarte performant, am auzit mai nou că este la fel de performant ca un MacBook Pro Core i5. Wow! Ok, rămâne văzut asta, un unboxing și hai să vedem cum arată telefonul. Această variantă, noi spunem neagră, cei din SUA îi zic Space Gray. Telefon lucios, are spatele din sticlă această dată. După ani și ani s-au întors la spatele din sticlă de pe vremea lui iPhone 4, 4S, de la 5 încolo numai metal. Un telefon un pic mai gros decât iPhone 7, este cu 0,2 mm mai gros și cu 10 grame mai greu. Sincer să fiu, se simte că este un pic mai greu decât iPhone 7. Camera este puțin în relief aici, dar din față arată fix la fel ca precesorul său. iPhone 8 îl găsiți la iPhone Max și hai să vedem ce avem în cutie. Un încărcător mic, dar foarte promițător, în ideea că ar trebui să alimenteze bateria până la 50% în doar 30 de minute. O să aibă nevoie de adaptor pe piața locală. Mai departe, căștile familiare, cum ne-am lăsat încă de anul trecut, Apple AirPods cu cablu Lightning și cu un adaptor Lightning to 3,5 mm pentru că telefonul nu are jack audio. Mai departe avem un cablu aici Lightning USB, că de pe vremea lui iPhone 5 se vehiculează acest format reversibil. De pe vremea aceea nici măcar nu se visa încă la USB Type-C, Apple a fost înaintea tuturor. Și aici pliculețul obișnuit, stickere, cheița metalică pentru slotul nano SIM și câteva instrucțiuni. Și pentru că tot de cheița metalică, hai să o punem la treabă. Un ambalaj foarte compact și mai întunecat decât de obicei. Foarte des Apple a mizat pe cutii albe sau deschise la culoare, dar pentru această variantă am mers pe gri, Green Kiss. Ok. Scoatem SIM tray-ul și punem un nano SIM înăuntru, evident nano SIM. Mă întreb ce urmează, de câțiva ani tot avem nano SIM. Poate vom trece la eSIM, acel eSIM folosit de Apple Watch Series 3 și de unele iPad-uri. Hai să morim terminalul. iPhone 8. Varianta cu ecran de 4,7 inch. Apple a lansat două versiuni de iPhone 8, una de 4,7 inch, una de 5,5 inch, care este cu adevărat masivă, uriașă. Sticlă în față aici, sticlă în spate, 148 de grame ca greutate și avem încărcătorul acesta de 5W. Ok, a început setup-ul. Să alegem română, România, configurare limbă, telefonul rezistă la apă și praf, suportă încărcare wireless de această dată, justificând probabil acea creștere în greutate împreună cu panoul de sticlă din spate. Este momentul să ne conectăm la o rețea wireless și o să facem asta foarte rapid. Ok, ne-am conectat. Începe setup-ul adevărat. Alte dotări, e bine, un panou IPS LCD de 4,7 inch cu rezoluție familiară, 1334 pe 750 de pixeli, cu white color și cu 3D touch, dar și cu ceva nou, True Tone. Am promutat tehnologia True Tone de la cele mai noi iPad-uri și ea permite un reglaj automat de balans de alb în funcție de lumina din jur. Senzorul de amprente Touch ID este la posturi. Continuați. Hai să-l configurăm ulterior. Ok. Opțiuni de acces. Ca o primă constatare, trebuie spus că telefonul acesta se resetează foarte rapid, adică dacă l-aș seta acum și apoi de reset, cred că ar bate niște recorduri, chiar și în comparație cu unele terminale Android vitezomane. Ok. Continuăm setup-ul. Suntem de acord. Activăm, partajăm și iată afișarea True Tone, care se adaptează automat la condiții de iluminare ambientală pentru a asigura afișarea consistentă a culorilor. Prima mea impresie este că acest ecran este un pic mai cald decât am văzut pe iPhone 7, care avea niște culori un pic mai reci. Afișaj standard sau cu zoom, mergem pe standard și iată-ne pe iPhone 8, ne jucăm cu el. Mă scuzați dacă i-am spus vreodată iPhone 7, la cât de mult seamănă, nu este chiar o greșeală prea mare. Totuși la interior avem un cal de bătaie, un adevărat căluț Ferrari, procesor Hexacore Apple A11 Bionic, care la teste se bate cu MacBook Pro-uri,
Este însoțit de 2 GB de RAM, varianta iPhone 8 Plus are 3 GB de RAM, iar bateria este o unitate de 1821 mAh, iPhone 7 avea 1960 mAh. Nu vă speriați, Apple știe foarte bine care e treaba cu optimizarea. În spate avem o cameră de 12 megapixeli cu blitz quad LED, stabilizare optică, deschidere f1.8 și, de această dată, avem filmare 4K la 60 de fps și dacă nu mă credeți, foarte simplu, intrăm aici și putem filma până la 4K la 60 de fps, după cum spuneam. Pentru selfie avem o cameră de 7 megapixeli cu suport Full HD și HDR, iar mai departe avem difuzoare stereo, Bluetooth 5.0 și acel procesor vine la pachet cu un GPU cu 3 nuclee, care este cu 30% mai performant decât GPU-ul lui Apple A10 Fusion. Rulăm iOS 11, asta înseamnă un control center nou și oarecum controversat, pentru că lumea se obișnuiește greu cu el. Asta mai înseamnă și funcție anti-tracking pentru site-uri în Safari, înseamnă și un Siri mai deștept și care a primit un icon nou, plus multe altele. Am realizat un review separat pentru iOS 11 și am găsit cel puțin 30 de funcții complet noi și interesante, printre care și în notițe, faptul că putem trasa tabele, este mare lucru, nu e chiar Excel, dar este o funcție binevenită. Iată, tabelele despre care vorbeam. În fine, sunt multe altele de descoperit în perioada următoare. Ce mi-a sărit mie în ochi, la un periplu foarte rapid printre setări, este opțiunea SOS urgențe. Știți probabil că dacă apăsați de 5 ori rapid pe butonul Power, puteți chema serviciile de urgență. Avem și aici alte opțiuni și funcții. Ok, primul contact oficial cu Apple iPhone 8 scos din cutie proaspăt, varianta neagră și elegantă, 4,7 inch, îl găsiți la evomac.ro la 3799 de lei în varianta cu 64 GB de stocare sau 4599 de lei în varianta cu 256 GB de stocare, mai mult decât suficient încât să filmați o grămadă în 4K. Cam atât la noi, revenim cu review foarte curând, la revedere!